Poate vă întrebați ce e cu cartea asta ciudată. Îi se provocau răni cu acel clește și se puneau miriapozi în rana deschisă și în zona genitală. Erau torturați de 3 ori pe zi. Mai întâi omora copilul de față cu părinții și după omora părinții să-i facă să sufere mai mult. Cum erau ținuți, deținuții. Like and subscribe! Poate vă întrebați ce e cu cartea asta ciudată. Ei bine, pe cât de mult mi-a plăcut țara asta, Cambodgia, și pe cât de frumoasă este, în urmă cu 50 de ani, aici lucrurile arătau total diferit. În episodul de astăzi am fost la muzeul SS-20, o fostă școală transformată în lagăr de exterminare. Astăzi o să-ți prezint o poveste mai tristă, dar care e adânc înrădăcinată în cultura lor. Trebuie să învățăm din trecut ca să nu repetăm greșelile. Bună dimineața cu ultimele ore din Phnom Penh, ultimele ore din Cambodgia. Am venit la S21 Museum, Muzeul Genocidului. Este fix în interiorul clădirii unde s-au întâmplat toate masacrele. Venisem inițial, n-am avut destui bani, nu am putut să plătesc cu cardul. M-am dus să retrag niște dolărei și acum ne luăm biletul. Am zis să vin sâmbătă la 8:30 din 9. Au deschis la 8 și uitați-vă ce e la ora 9. Oh my god! Mi-am luat cu audio să pot să vă explic și vouă despre ce e vorba. Aici era o fostă școală, o școală liceu, care pe timpul dominației lui Pol Pen, care a fost un comunist care a provocat un genocid aici în Cambodgia între 75 și 79, 3 ani și 8 luni, nici măcar 4 ani, au omorât 2 milioane de oameni, aproximativ 2 milioane de oameni, care atunci cred că era 1 pe 3 sau 1 pe 4 din populația Cambodgiei, ca să vă imaginați. El a luat liceul ăsta, care e undeva în capitală Phnom Penh, nu știu exact dacă e central sau nu, și l-a transformat într-o locație secretă de tortură, care arată, după cum vedeți, cu sârmă ghimpată și alte chestii, ca o pușcărie. Aici sunt ultimele 14 cadavre ale ultimilor oameni torturați și omorâți aici. În 79, când s-a oprit regimul și au fugit inculpații, a descoperit cineva locul ăsta și a găsit ultimele 14 cadavre. Am ascultat doar primele 3 audiouri și am înțeles că de acum începe partea macabră și morbidă. Prima clădire, toate camerele respective au fost folosite pentru tortură și a omorâ. Gândiți-vă că din 2 milioane de oameni uciși sunt 14 supraviețuitori în total. Nu știu, o să fac pe ChatGPT media, 0,001% probabil din oameni au reușit să supraviețuiască. Și la noi s-a întâmplat asta, nu la scara de aici, probabil, pe vremea lui Mareșalul Antonescu. Și da, doar ce am început și deja, da, e o stare, se simte în stomac. Am intrat doar în primele 2 camere. Peste tot pe pereți e scrijelit cu unghii. Sunt poze înăuntru cu oameni cum erau acolo torturați și omorâți pe patul ăla. Patul respectiv din cameră nu era să dormi. Era să te tortureze. Aveau și niște reguli aici. Dacă nu te împușcau, ca să n-audă lumea de pe lângă ce se întâmplă aici, te torturau și dacă plângeai, asta era una din cele mai importante reguli, n-aveai voie să plângi. Dacă plângeai, te omorau.
Aici avem singurele 8 persoane adulte care au supraviețuit torturii din închisoarea asta S21. Asta era cel mai mare loc de tortură. În rest, nu cred că am timp să merg, dar e un loc numit Killing Fields. După nume puteți să vă dați seama ce se întâmpla. Acolo erau duși, împușcați, fără să mai fie torturați. Și cred că cel mai macabru lucru de acolo, ni s-a zis că era un pom foarte mare, un copac foarte mare. Și când se luau oamenii, se luau cu o familie întreagă, nu se luau doar anumite persoane. Și nu interesa dacă tu ai un copil de 5 luni, 1 an sau 3 ani. Au omorat toată familia și nici măcar copiii mici nu scăpau. Ei se gândeau că dacă lasă copiii în viață, o să crească și o să vrea să se răzbune pe regim. Și efectiv luau copilul de picioare și îl loveau de pom până îl zdrobeau și îl omorau și îl aruncau într-o groapă comunală de acolo. Astea toate sunt informații pe care nu sunt ușor de digerat, să le asculți cel mai probabil. Așa că înțeleg dacă nu vrei să vezi video ăsta. Nu e ușor la 9 dimineața să auzi povești de genul, dar istoria are și ea un scop, să nu mai repetăm aceleași greșeli. Deși istoria mereu se repetă, din păcate, aveți grijă cu cine votați, că nu se știe niciodată când ne întoarcem la stilul ăsta de viață. Bara asta, când era liceu, o foloseau studenții să facă tracțiuni sau sport. Cât a fost aici închisoare de tortură, avea alt scop. Oamenii erau legați ca manechinul ăsta, tărâți pe sus acolo, dacă vedeți închingi, oamenii leșinau, îi coborau jos, îi dădeau cu capul de aceste vase care în audio mi s-a spus că aveau human waste. Nu vreau să intru mai mult în detalii. Și mulți dintre ei erau omorâți direct aici. Cam așa arăta human waste. 10 members. We are on April, right? 7th April 1970. 1990. Ca să nu uiți, dacă ți se pare interesantă povestea, poți să vezi pe Netflix filmul First They Kill My Father. Este un film genial, făcut după întâmplările genocidului și toate crimele făcute de Pol Pot. Astea sunt toate poze cu victimele de aici. Uitați-vă cât de mici erau unii dintre ei. Și aici poate cea mai disturbing poză. Mama asta care a fost arestată. Pe toți și punea să le facă câte o poză. Și era cu copilul, cred că avea, după cum pare, câteva săptămâni copilul ăsta. Și am înțeles că mai întâi omora copilul de față cu părinții și după omora părinții să-i facă să sufere mai mult. Probabil ca la Auschwitz, n-am fost și nu cunosc. Li se dădeau taguri cu numere, nu li se mai spunea pe nume, nu mai exista el sau ea. Proces de dezumanizare, să-și piardă umanitatea din ei. E puțin cam aglomerat. Aparent ai voie să urci și în alte camere, ba nu. Văzusem ceva oameni care se plimbă pe sus. Temporary exhibition. Deci există. Aici văd că nu ai voie. Să vedem mai sus. Mai jos
ce ați văzut mai devreme, era o cameră unde erau legați în lanțuri câte 9 și torturați. Uitați-vă cât de frumos și verde e locul ăsta acum. Așa era și înainte de ororile produse aici. Ai de mă, nu pot să cred. Azi e sâmbătă și doar de luni până vineri. Asta e viața. Continuăm turul. Asta e clădirea numărul C. Deci până acum am fost în A, B. Mai au și clădirea numărul D, care e acolo. Asta a fost oarecum mai mult prezervată ca în starea inițială. Sârmă ghimpată. Jos erau celule de o persoană unde erau aduși deținuții să fie interogați, adică torturați. Sus erau celule pentru mai multe persoane. Erau torturați de 3 ori pe zi. De 3 ori pe zi. Au pus toate gardurile astea că fiecare deținut cu prima ocazie încerca să se sinucidă. Au avut un caz când s-a aruncat cineva de sus și s-a sinucis și de atunci au zis nu mai scăpați voi așa ușor. Și au pus sârmă ghimpată peste tot. Și în audio am auzit povești cu deținuți care au făcut cele mai nebune lucruri doar ca să poată să se omoare, să scape de tortură. Asta e un pom cu jackfruit tree. Mai e unul mai în față. Sunt foarte mulți jackfruit. Copaci cu palmier cu cocos, mango. Să vedem ce ne așteaptă înăuntru. Celulele individuale. Uneori intrau și 2 persoane aici. Găurile respective am înțeles că erau pentru gazare în unele cazuri și ca să treacă gazul dintr-o cameră în alta. Erau legați de podea. Erau ținuți ca niște câini în lesă. Aici e o cameră de la ultimul etaj, unde deținuții erau deținuții. Oamenii nevinovați erau ținuți aici, cu zecile. Fiecare avea un loc asignat. Erau prinși, încătușați și așa cu mâinile la spate legate, să nu poată să se miște, să nu poată să facă nimica. Nu aveau voie să vorbească între ei, nu aveau voie să facă nimic. Aveau voie să vorbească doar cu gardienii, cu brother, un fel de tovarăș și colonel, cum a fost la noi. Mai am clădirea din față și de ascultat 2 povești ale unor supraviețuitori de aici. Acum puțin timp v-am arătat poza cu singurii 8 supraviețuitori bărbați. Aici sunt singurii 4 copii care au supraviețuit. Probabil trebuiau să fie omorâți, dar a picat regimul comunist aici. În clădirea numărul D deja mi s-a făcut o introducere. O să ne arate viața de zi cu zi a deținuților, cum erau torturați, cum trăiau, instrumente de tortură și așa mai departe. Când erau aduși deținuții, poză, măsurat. Mi-aduc aminte că și eu am fost măsurat cu o chestie de genul în România, ți-o pune deasupra capului să vadă cât de înalt ești. Și aici celebra poză cu mama și copilul. Acum mi s-a spus că imediat după poză copilul a fost luat și omorât. Îți spunea țărușul ăsta de fier să stai cu capul drept. Da. Aici, în următoarea cameră, arată cum erau deținuții în camera de sus.
pe care v-am arătat-o mai devreme. Toate imaginile au fost pictate de un artist care a fost închis aici, torturat, și a scăpat și a reușit să arate lumii cum erau condițiile. Toate documentele de aici au fost distruse înainte să plece și nu există foarte multe recorduri. Uitați-vă cum erau toți legați de picioare, torturați și bătuți aici în cameră, da? Așa arăta dușul, care, după spusele lui, era odată la 3 luni. 3 luni. Cam așa arătau episoadele, cum erau copiii luați de familie, cum erau oamenii încă în viață, nu erau morți, luați din camere pentru tortură, legați cu mâinile și cu picioarele de un băț. N-are rost să vă spun. Și aici sunt toate elementele cu care erau torturați, bătuți, plus șocuri electrice. Asta e ce v-am arătat afară, că erau legați cu mâinile sus, bătuți și băgați cu capul în rămășițe umane. Asta e poate partea cea mai macabră. Arată cum erau torturați, da, încătușați de mâini și de picioare, li se tăiau degetele. Erau întrebați într-una să le zică chestii legate de CIA și oamenii de aici nici nu știau ce era CIA. Pentru aproape toți deținuții era prima oară când văd o cameră foto aici, când le făceau poza de deținut. Asta e, o știe toată lumea, tehnica de interogare, simulare de nec. Și aici, astea erau niște cutii pentru insecte, pentru centipede. Asta era o femeie, îi se provocau răni cu acel clește și se puneau miriapozi în rana deschisă și în zona genitală pentru tortură. Și astea erau custom made pentru pușcăria respectivă, invențiile cuiva. Au fost găsite peste 300 de groape comune unde aruncau oamenii când aici nu mai aveau loc să-i țină. Erau duși cu niște tracuri. Li se zicea că îi duc la noua casă, că s-a terminat calvarul. Erau puși în poziția asta, loviți cu o bară de metal sau cu un pickaxe și apoi li se tăia gâtul să fie sigur că au murit. Așa erau transportați ca niște sclavi. Și aici sunt câteva rămășițe. Mapa Cambodgiei, cum arată ea, geografic plină cu cranii și oase. Am citit de pe pereți câteva... Ia să vedem ce e sus. Cum să faci, frate, baie în clădire? Mă rog. Am citit câteva povești ale unor oameni care nu au supraviețuit. Și când stai să te gândești așa, cât de repede poate să se schimbe viața unui om. Trăiești o viață normală, ai o familie, ești fericit și a doua zi totul se schimbă. Vine să te ia cineva de acasă, fără să zică prea multe, și de atunci ești torturat și omorât. Fără ca măcar tu să știi de ce. Ok, deci n-am voie aici. Trăim în cea mai sigură perioadă a lumii, cea mai safe, chiar și cu războiul din Ucraina, chiar și cu războiul din Israel și cu toată nebunia asta. În ziua de azi oamenii au siguranța că e aproape imposibil să se mai întâmple
orori de genul. Și totuși trăim cele mai triste vremuri. Oamenii nu sunt fericiți, deci au tot confortul din lume, nu știu să aprecieze ceea ce au, mereu sunt într-o competiție cu vecinul, colegul și prietenul pentru cine are mai multe, cine are mai scumpe, cine are mereu competiție. Aș vrea o carte, dar uite, domnul e supraviețuitor. O să-i cumpăr cartea, dar n-am loc, frate, n-am loc să mănânc o carte. Dar asta nu e orice carte. Uitasem ce vreau să... Uitasem ce vreau să vă spun inițial. Gândiți-vă 2 milioane de oameni. S-au găsit niște gropi unde erau mii, zeci de mii de cadavre, doar oase. Gândiți-vă că dacă nu le-au omorât familia întreagă și le-au omorât doar câțiva membri, când afli ce s-a întâmplat după 4 ani, ai vrea și tu să-ți îngropi omenește, nu ruda. Vă dați seama, e imposibil. Toți oamenii, toate craniile de aici, toți deținuții aproape sunt unknown person. N-aveau cum să le afle identitatea, că s-au distrus toate documentele, s-au găsit doar niște cranii, nu erau atunci cu urme ADN, cu alte chestii de genul și toată viața o să rămână un necunoscut pentru familiile persoanelor ucise. Cum au murit, ce s-a întâmplat, s-a gândit la noi, cum au fost ultimele momente din viața lui, să zic așa. Bine, adevărul e că nu cred că ar vrea să se gândească la așa ceva, dar asta a fost gândul meu. Am cumpărat cartea unui supraviețuitor, domnul de acolo. Mi-a dat și un autograf undeva. Și domnul e la fel un supraviețuitor cu o altă carte, probabil alți $10. E puțin aiurea cum marketează unii oameni asta. Doamna de acolo, după ce am cumpărat cartea, m-a adus aici, mi-a zis ok, acum cumpără și cartea asta, te rog. Înțeleg că oamenii ăștia chiar ar trebui să trăiască o viață fără nicio grijă la ce li s-a întâmplat, dar pare că anumite persoane profită de pe urma lor, probabil, să vândă chestii. M-am oprit la un restaurant de hipsteri, unde am dat 2 euro pe un singur taco. Am mai avut unul cu pui, matcha 3 euro și mi-am luat ceva la pachet pentru drum, kimchi fried rice cu vită și o clătită pentru un drum de 7 ore către Vietnam, Ho Chi Minh. Venim astăzi la ora 1:30, parcă am autobuzul.